așteptări. Te-am strigat cu disperare, cu înfrigurare și plângând. Am auzit o voce blândă și iubitoare răspunzând. Te-am rugat să-mi dai lumină, călăuzire înțeleaptă. Cu nesfârșită bunătate mi-ai spus numai atât. Așteaptă. Să aștept? Cât să aștept? De ce? Stăteam înfrânt și rătăcit. Oare e mâna ta prea scurtă? Urechea ta n-a auzit. În genunchi, a câta oară te-am implorat un semn să-mi dai? Vreau un răspuns la rugăciune. Spune-mi, mergi sau spune-mi, stai? M-ai învățat să vin la tine, să cer, să cred și voi primi. Ai promis că ești cu mine să mă ajuți oriunde aș fi. Dar mă simțeam pierdut și singur strigam. Tu răspundeai în șoaptă, cu dragoste și cu răbdare, copilul meu iubit. Așteaptă. Eram dezamăgit și totul mi se părea cumplit, nedrept. Priveam spre cer cu neputință. Să mai aștept? De ce să aștept? Atunci te-ai coborât la mine și m-ai privit în ochi. Plângeai. Mi-ai spus, doreai un semn, o voce? Atât e tot ce îți doreai? Aș fi putut să clatin munții, să întunec soarele pe cer. Aș fi putut să aprind văzduhul, să înviez pe cei ce pierd. Dacă ți-aș arăta într-una ce să alegi, să-ți fie bine, tu ai avea răspuns la toate. Dar nu m-ai întâlnit pe mine. Nu-i putea să simți iubirea cu care înconjori pe sfinți. Nu-i putea primi puterea pe care o dau celor înfrânți. N-ai aștepta tăcut o rază să ascunde norii disperării. Nu-ai simți odihnea sfântă venită în urma încercării. N-ai ști să umbli prin credință. Nu mai vedea că-s lângă tine. Inima ta zbuciumată nu s-ar mai odihni în mine. Nu ai cunoaște revărsarea iubirii mele pe deplin. Când Duhul Sfânt îți umple viața cu pace și cu har divin. Dacă durerea ta ar ține numai o clipă, n-ai lupta. Nu ai cunoaște biruința ce poți să o ai prin jertfa mea. S-ar împlini visele tale, dar dorul meu s-ar spulbera. Și n-aș putea să fac din tine o perlă în comoara mea. Deci, fiul meu, mergi prin furtună gândind la zilele senine, știind că cel mai mare har este să mă întâlnești pe mine. Chiar dacă nu găsești răspuns și viața îți pare prea nedreaptă, să-ți amintești că sunt cu tine, chiar și atunci când îți spun aștept.